de un nou episod. Eu sunt Bia. Cum mai vedeți, azi e noapte. Am geamul deschis afară. Nu știu dacă să-l vedeți. Pe telefon. Cam camera invers. Azi m-am decis să-mi arăt fața și să vă arăt cum joc eu. Jocul meu preferat. Asta e scos din priză, apropo. O să-mi o pun doar așa prin cap. Să vă arăt cum îmi stă mie cu căștile ăștia frumoase care se fac mari. Adică gen pentru oameni de ăia mari, știți, dar mi-am luat pentru mine și chiar trebuia să se facă și mai mici pentru mine, gen așa. Dar asta nu e nimic. Hai să vedem dacă putem să dă sonorul. Dacă mai știu de unde se lua. Ha, deci ține așa. Nu așa. Ok, m-am uitat așa acum un pic. De aici se dă sonorul. Mai tare și mai încet. Cred că așa e la 0. Să țin așa la mijloc, nu știu. Cam așa arată cu căștile pe cap. Asta e cablu. Am și ochelari, dar nu i-am aici. Ochelarii ăia de depăr, știți? Mișto. Hai să intrăm direct în meci. Nu o să mă mai vedeți pe mine cu capul ăsta al meu. Ha, ha, ha. Nu o să mai vedeți pe mine. Asta e ruptă. Nu prea stă bine. Nu o să mă mai vedeți pe mine așa. O să vedeți meciul, pentru că n-am... Adică aș vrea ăsta să fie meciul și aici undeva sus să fie o mini pătrățică unde e capul meu. Doar că jocul ăsta e pe telefon și n-ai cum să filmezi. Am ăsta laptop. Așa că nu știu, CSGO n-am instalat ca să fie ceva interesant și m-a scos. Gen m-a scos după cameră, pentru că nu știu, ăsta e mai dubios așa. Telefonul meu. Așa, m-a scos după cameră pentru că a văzut că n-am făcut nicio poză. Eu care filmez acum, da. Cam așa a fost. Intrăm acum direct în meci. Și o să-mi pun căștile. Hai, salutare! Nu știu cât de bine mă auziți, dar ce să vă zic eu, o să încerc acum să scot asta. Gata, am scos eu, nu mai aud nimic în momentul ăsta. Se aude pe telefon. Și acum să băg ăsta de sunet. Salut! Mă auziți? Nu știu dacă mă auziți acum voi mai bine, dar să sperăm. Da, o să scot asta, o să bag eu cealaltă fisă. Așa am scos-o acum. Bag pe asta să aud. Ia. Gata, acum aud cu căștile. Nu o să bag cealaltă pentru că voi mă auziți și o aud foarte bine la căști. Apropo, căștile ăștia nu sunt de telefon, așa că nu o să aud foarte bine cum aud eu normal. Dar e foarte mișto. Mamă, cum se audă e. Aude? Mamă! Se aud pașii la perfecție, bro. Mișto rău de tot. Mamă, ce mișto se aude. Acum da, jucător. Data viitoare așa o să jucăm și o să filmăm. Mamă, cum se aude, bro. Foarte mișto se aude. Mamă, hai să fim atenți. Ia uzi. A murit. Hopa! A câștigat omul ăsta, omul meu. Nu știu dacă voi auziți acum, doar că voi nu auziți sunetul, dar eu aud la perfecție, așa că na. Păcat că pe telefon n-am și fisa aia să aud eu și să vorbesc. Nu am. Mai e doar un om? Ce s-a întâmplat? Ce e asta, arma asta? Nu am înțeles niciodată acest shotgun. Nu știu, e un fel de shotgun cu o gloanță. Adică glonț, nu gloanță. Eu mi-am shotgun-ul original.
Ia uzi, aud pașii. Mamă, cum a fost, a tras urât. Acum o să scot asta, eu acum nu mai aud. Și bag cealaltă. Am băgat cealaltă fișă. Nu știu cum mă auziți voi pe mine. Sper că mă auziți bine chestia asta. Să sper. Eu acum efectiv nu aud nimic. Dar sper ca voi să mă auziți. Am sonorul dat la maxim. Gen, o să văd acum. Când o să postez, o să văd filmarea. O să văd dacă se aude, e mișto. Dacă nu-l mai folosesc. Eu credeam că stai cu mine în echipă. Doamne. Putea să-l omor. What the fuck? Eu credeam că sunt la teroriști. Am trecut pe lângă. Mamă, ce a fost în capul? Deci efectiv putea să-l omor. Dar de unde? Că ea e pe altă planetă și a dat seama că în sfârșit era counter-teroriști. Doamne. Aoleu, bă, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? N-are nicio logică. Zero logic, bro. What? A și fugit omul meu? Cum n-ai s-a teleportat? Asta are hack, mă? Are hack? Sau nu e doar lag? Că na, se mai întâmplă. Pip, pip, sunt cameră de vedere, mă uit după tine. Dacă eu văd că acum ăsta nu mă aud pe filmare, e nasol. What the fuck? E un bug. Na, e buguit, bă, e buguit, n-am ce să zic. Hai să campăm bomba, că acolo logic se adunce counter-teroriști. Da, gen vreau să zic teroriști, nu counter-teroriști. Bine, toată lumea se duce în să se uite, da, counter-teroriști să nu planteze terorist bomba, ba terorist să se ducă în să planteze bomba. Deci amândoi sunt focusați pe ea. La teroriști e neapărat A. La counter poți să mai și campezi, să mai stai ca brother. Ca un om mișto. Nu știu dacă a sărit. Nu aud. E sus. Nu-l aud, că n-am sonor. Nu știu de unde vine. Bă, omul meu, ce faci? Stă Africa. Dar n-are cum. Că dacă stătea, nu-l omora pe ăsta. 15, 14. Nu mă, mai era puțin timp acum. Nu, mă, e de la jeg. Nu, trebuie să-mi pun căștile, îmi pare rău. Nu știu dacă mă mai auziți voi acum foarte bine. Dar chiar trebuie să fac asta. Pentru că nu-l aud, nu știu de unde vine. Nu știu când vine, nu știu efectiv nimic, nu aud nimic. Acum aud extrem de bine. Vine din fork. De acolo. Unde am eu ținta, acolo. Ia uzi. Oh, oh, ce frumos! Bă, e o senzație. Dar nu mai știu să vorbesc. O senzație așa de frumoasă. Asta e UCP-ul meu. Efectiv. UCP-ul meu, bro. Arma asta nici nu știu de ce am luat-o. Apropo, eu am skin pe toate pistoalele. O să vă și demonstrez. Ăsta e primul pistol care ți-l dăm. Ăsta e al doilea. Al doilea pistol. Ăștia sunt alea două care le cunoașteți.
Ele două vă arăt la final. Următorul meci le cumpăr să vă le arăt. Ca skin pe toate pistoalele. Hello! Da. Meci completat. Mi-a dat și banii. Dacă ajungeam să plantez bomba. Uite. Am și ăsta, am și ăsta. Dacă ajungeam să plantez bomba, cred că ne mai dătea niște bani, că știu că îți dă bani. Nu știu de ce a luat ăsta punctul, dar mă rog. L-am omorât, ceea ce e bine de știut. Hai să jucăm ceva cu AVP-ul. Craci. O zgretură, iubesc, mor după AVP-ul ăsta. E cel mai mișto. Nu, da, un flash. Că bă, doare. E acolo la el, dar cred că l omoară. Hopa, el a murit. Campăm. Vă zic eu dacă l-aud. Nimic. Se așteaptă să plantez bomba, mă. Oricum am bomba și mă așteaptă la 100%. Acum vine. V-am zis. Nu se mișcă ecranul. Am rămas șocată pentru un moment, deci nu mi se mișca ecranul. A rămas buguit, habar n-am. Mi-am mai schimbat eu prin setări și acolo să mă vedeți, bacă mai pierd, bacă nu câștig. Apropo, uite ce armă, asta e cea mai bună armă de la Counter Terrorist, bă. Înainte AK-ul rupeam pe toată lumea. Dar acum, ăsta, cum se numește, nu știu cum se numește arma asta, chiar nu știu. O să învăț eu pe parcurs. E insane de mișto. E la el acolo. Trebuie să iau bomba să plantez, n-au cum. De unde vine? Mamă, ce armă mișto. Am terminat, am câștigat. Yes! Să vedem și banii. Acum o să vedem și banii, o să ne bage banii. Da, nu înțeleg, eu am câștigat și tot mă scade. Adică efectiv jocul ăsta e cam jegos. Da. Și habar n-am de ce mă scade atât. What? Zici că am pierdut la 0, mă. O sucă. Well played, Lucky 50 a dat asta. Bă, norocosule. Chiar că norocos. N-am ce să zic. Hai să vedem. Am 10%, prieteni. Cam așa arată inventariul meu. Sper că vă place. Ăsta a fost episodul. Am câștigat. Mai dăm data viitoare cu căștile. Dar înspre final mai vreau ceva de la voi.